Doamne Iisuse Hristoase, Mântuitorul nostru, îți mulțumesc ție pentru familia pe care mi-ai dat-o și înțeleg că acest dar al tău nu este doar o simplă cărămidă a bisericii tale, ci și drumul nostru către mântuire, prin care câștigăm viața cea veșnică. Luminează-ne și călăuzește-ne ca să creștem împreună în credință și sfințenie, iar prin viața noastră să dăruim slavă numelui Tău. Vino între noi și în casa noastră, precum în mijlocul ucenicilor Tăi ai venit după înviere, zicându-le pace vouă, și ai liniștit sufletele lor înfricoșate și întristate. Mântuitorul și ocrotitorul vieții noastre, liniștește sufletele noastre zbuciumate și învivorate. Pacea ta cea nestricată dă-ne-o nouă, iubitorule de oameni, nu precum o dau oamenii, și bucuria ta fă-o deplină întru noi, astfel ca nimic să nu zdruncine credința și liniștea familiei noastre. Liniștitorul cel sfânt și minunat al valorilor înspumate și salvatorul sfântului apostol Petru din vâltoarea mării, liniștește-ne și pe noi, sufletește și trupește, căci mulți suntem afundați în cumplita mare a păcatelor și a deznădejdii. Iisuse, Tu ești lumina cea dumnezeiască mai presus de cuget și de simțire. Tu ești pacea celor tulburați, împovărați și împresurați de necaz. Păzește-ne pe toți din familie de toată vătămarea și ispita, pentru ca îndulcindu-ne din ajutorul Tău și cu îngerii Tăi cei sfinți fiind păziți, cu credință să cântăm: Domnul este ajutorul nostru, nu ne vom teme. Căci Tu ești, Dumnezeule, întărirea noastră, stăpânitor puternic și Domn al păcii, și împărăția Ta este împărăție veșnică. Amin.